Bună dragilor și bine ați venit la o nouă citire. De această dată vă invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd ce urmează în viața ta din momentul în care vizionezi această citire. Wow! Aici văd clar un angajament serios în care urmează să te implici. Pentru unii poate să fie vorba de o căsătorie sau poate să fie vorba de o bucurie foarte mare pe care o ai. Un contract pe care îl poți semna la locul de muncă. Sau ceva important ce se întâmplă în relația ta. Mergi la o nuntă, afli de o căsătorie pentru alții dintre voi. Totuși văd aici niște bani, da? Niște bani sau o recompensă foarte importantă din punct de vedere financiar. Mai văd aici faptul că se maturizează o relație, se maturizează o prietenie, o relație de iubire. Dacă te afli într-o relație, aici văd clar că lucrurile încep să devină mult mai stabile și mult mai frumoase, mult mai serioase între voi. Pentru cei care sunteți singuri și vă căutați pe cineva, să știți că poate să apară o nouă persoană într-o zi de sărbătoare, într-o zi sfântă, poți cunoaște pe cineva la o petrecere, la un eveniment important. Dar pentru cei care vă căutați un loc de muncă, aici văd foarte clar că veți găsi. Găsiți un loc de muncă chiar acolo unde vă așteptați mai puțin. Și este ceva stabil, este ceva frumos. Văd un blocaj care urmează în viața ta. Poate să fie chiar o perioadă în care nu comunici foarte mult cu ceilalți. Dacă e vorba de o relație, aici poate să apară monotonia. Se vede foarte clar acest aspect. Văd un bărbat care are niște probleme cu banii, niște probleme de care nu îți spune. Poate chiar aici pot fi niște probleme în afaceri, niște probleme cu niște instituții pentru alții dintre voi. Văd aici că o să treceți printr-o situație dificilă, dar este o situație în care tu poți să-ți afli pasiunea, poți să vezi exact ce îți place, poți acționa într-un mod foarte diferit într-o relație în care ești. Atenție puțin la o relație toxică în care te poți afla, mai văd aici. Totuși, văd că pasiunea se va menține în această relație sau, nu știu, parcă într-un moment de izolare, într-un moment în care vrei să iei o pauză, tu îți descoperi anumite calități pe care le ai, îți descoperi anumite pasiuni. Văd aici o persoană mai tânără, neexperimentată, o persoană care face doar ceea ce simte, care este foarte pozitivă, foarte energică și care, să știi că te poate ajuta foarte mult să găsești un echilibru care are legătură în mod special cu partea ta luminată și partea ta întunecată. Este aici o perioadă, da, în care o zi, două sau un moment în care vei vrea așa să stai mai izolat, mai izolată. Aici văd o supărare din trecut.
pe care reușești să o rezolvi. Văd aici că cineva tot stă și se uită la o relație pierdută, la un angajament serios care a avut probleme. Nu știu, încă ești cu mintea în trecut sau este o persoană care încă se gândește la trecut. Încă stă și analizează aici lucrurile. De asemenea, văd aici o femeie foarte dulce, foarte iubitoare, foarte sensibilă, care te poate ajuta în ceea ce faci tu. Văd că totuși te-ai maturizat foarte mult în urma acestor experiențe de dragoste sau pot fi experiențe de la locul de muncă. Văd că reușești să devii foarte bun pe ceea ce faci, fie pe zona profesională, fie pur și simplu devii o persoană mult mai înțeleaptă, mult mai blândă. Și uite, văd aici clar că ți se îndeplinește o dorință și reușești să ieși dintr-un blocaj, reușești să ieși dintr-o situație toxică. Îți dorești ca cineva să termine o problemă legată de zona aceasta a justiției, ca să spun așa. Reușești să ieși dintr-o situație care nu era corectă. Uite, văd o persoană care ia o decizie într-un final, dar care are niște probleme cu banii. La locul de muncă, posibil să se ia o decizie care să favorizeze o anumită persoană. Văd că este cineva care are foarte multă putere, ori asupra ta, ori în general vorbind. Și care se folosește de această poziție în favoarea sa. Atenție dacă ești o persoană singură, pentru că aici, la un moment dat, poate apărea o relație toxică, o relație care să te ajute foarte mult să-ți vindeci, pe de altă parte, problemele pe care le ai. Văd aici ceva ce urmează să studiezi împreună cu un grup de oameni mai mic sau poate chiar o activitate nouă pe care o faci și care îți oferă curaj, care îți oferă putere, care te ajută să te eliberezi. Mai văd aici un bărbat cu uniformă sau un bărbat care lucrează cu mintea, un bărbat care lucrează la stat. Pentru alții chiar poate să fie vorba de o persoană importantă pentru viața ta, care să știi că te ajută să ieși din acest blocaj. Parcă trebuie să te bucuri mai mult de viață, parcă asta vor să-ți transmită cărțile. Că trebuie să te bucuri mai mult de tot ceea ce te înconjoară. Trebuie să trăiești viața din plin, să nu mai iei lucrurile chiar atât de în serios. Pentru că este adevărat, tu ești un suflet pur, ești un suflet absolut fantastic, dar care pur și simplu are nevoie să se mai distreze câteodată, are nevoie să mai iasă puțin din zona de confort. Pentru că uneori ai impresia că ești doar cu capul în nori, uneori pur și simplu nu vezi lucrurile foarte clar. Ai mai multe oportunități și nu știi pe care să o alegi, nu știi ce să faci. Parcă vrei să, nu știu, ești o persoană mai boemă, văd că ești o persoană care are o cunoaștere mare, care are multe responsabilități. Ai o intuiție foarte bună
Știi foarte bine să-i conduci pe ceilalți, însă, repet, sfatul aici este clar să încerci să te detașezi, să încerci să te simți bine, să încerci să vezi lucrurile altfel. Hai să vedem și zodiile implicate și avem Pești, Taur, Fecioară, Capricorn, Balanță, Vărsător, Săgetător. Și cam atât, dar nu este neapărat nevoie să ai legătură cu aceste zodii. Eu îți mulțumesc frumos pentru vizionare, te iubesc, te îmbrățișez cu drag și nu uita să te abonezi, să apeși clopoțelul, apasă și butonul de like și pentru cei care doriți, vă aștept cu drag și la altă citire. Te-am pupat!